treacă bine în mână, pentru ca să se modeleze. Lozul cel mare. Parcă e altceva, nu? Bună dimineața, prieteni, și bine v-am găsit la un alt videoclip. Astăzi mă aflu în Gorj și cam așa arată diminețile din Gorj, cu toate pe masă, cu bucatele pe masă, mâncai, băui, chestii de genul ăla, știți despre ce vorbesc. După care, câte ți picioarele, poți să pornești pe traseele ce sunt oferite de către această zonă a țării și nu sunt puține la număr. Sunt o grămadă de trasee și înainte să ajungi aici este bine să te documentezi puțin, pentru că este păcat să pierzi anumite zone, cel puțin asta este părerea mea. Pentru asta ne-am propus să mergem pe Transalpina, la lacul Vidra și lacul Oașa. Nu se știe dacă ajungem și acolo, dar mi-aș dori. Aș vrea să ridic și puțin drona, sper să nu bată vântul, dar până atunci hai să mâncăm. Vreau să vă arăt așa o omletă tradițională cu cartofiori, cărnăciori, tot ce trebuie. Mâncare ce pentru mulți sunt bombe calorice, dar nouă ne priește dimineața pentru că avem nevoie de foarte multă energie, așa că hai să mâncăm și după aia să plecăm la drum. Am plecat din Novaci, acum am ajuns în Rânca. Înainte să plecăm o să aprindem puțin focul aici. Aici este căbănuța unde o să stăm, încă nu este gata, dar avem tot ce ne trebuie. Să se încălzească, o să aprindem șemineul mai întâi, după care vom pleca pe Transalpina. Tot drumul este exact în spate, după cum puteți vedea. Sper să nu se noreze, să nu plouă. Hai să facem surcele, să aprindem șemineul și după aia fum, să mergem. Ați văzut ce înseamnă să fii priceput, imediat am aprins focul. Acum o să mai stăm 5-6 minute, o să mai bănăm de câteva ori ca să schimbe puțin atmosfera, după care o să plecăm la drum, pentru că nu ne-am dorit să înceapă ploaia sau iese cienul, pentru că vremea este destul de imprevizibilă aici. Acum este senin, dar în jumătate de oră poate veni ceața sau o rafală de nord, după cum puteți vedea și pe fereastră. Terminăm cu focul și ne revedem pe traseu. 10 minute pe ceas au trecut și a început ploaia, exact cum v-am spus. Zona aceasta minunată, plină de magie, ba cu soare, ba cu ploaie. Nu se vede pe cameră. Ba da, uite că se vede picăturile. E un nor ciudat și urât deasupra. În spate acolo se vede soarele. Și cred că 20 de minute, 25 o să treacă și după aia plecăm. Ba, ba, ba. Și făcut, ploaia s-a oprit, v-am spus eu că așa o să fie. Ne-am oprit un pic acum să cumpărăm câte ceva ca să putem ronțăi de seară. Vrem să luăm niște semințe, chestii de genul, să meargă bine la foc, pentru că magazinele se închid destul de devreme, de câte am înțeles aici. Îmi place foarte, foarte mult stațiunea asta, deci o iubesc. Îmi pare foarte rău pentru că este un pic cam departe de București și nu este chiar așa ușor să ajungi aici, dar pentru cei din jur e floare la ureche. Și am înțeles că de aici, din Rânca până în Sibiu, faci 3 ore, e foarte aproape, e mișto, mișto, mișto. Haideți să mergem la drum, că tot încercăm să facem asta de minute bune, să nu mai stăm pe gânduri și să mergem. M-am deci uitați-vă puțin la băieții ăștia care pleacă acum. Nu există, deci nu există sentiment mai mișto decât să fii cu motorul pe drumuri ca astea, Transfăgărășan, Transalpina. E senzație unică în viața, abia aștept să iau și eu permisul. Încă nici n-am început, dar sunt pe picior de plecare. Bate vântul Bucovina, la. Hai să facem câțiva bulgărași. Ia, ține puțin de aici, să facem așa. Băi, rece de bun. Ce rece. Ia. Ce rece.
Nici iară nu te bați pe zăpadă când te bați vara. Like și share dacă am dreptate. Nu vă mai supărați. Avem aici o ceartă în familie între cumnați, cuscrice, verișori. Aveți ceva de spus? Cum este zăpada rece? Foarte. Ce gust are? Uite acolo. Aici este mijlocul traseului, este cel mai înalt drum din România și aici este un lac undeva jos. Stați să mă apropii puțin ca să se vadă. Și zăpadă, frumos, soare cu nori, exact ce trebuie. Iar în partea din spate avem un restaurant tradițional unde putem mânca, bea o bere, frumos, au și dulcețuri din câte văd de aici, se poate mânca un mic, o bere, o să ne apropiem și poate o să și mâncăm ceva, să vedem cum stăm și cu timpul. Facem 2-3 poze și revenim. Pow! Nici n-a început ploaia. Alo! Tacul. Hai mă. Mergem puțin mai jos pentru că n-am mai oprit aici că a început ploaia. Poate găsim deschis, este un loc special, au o tocană de oaie la cea unde la mare așa. O mămăligă frumos, connection, let's go! Stâna Ștefanului. Cel mai bun tocan de oaie din această zonă. O să vedeți imediat. Stâna Ștefanu, unde puteți găsi cel mai bun tocan din zona asta. Vă recomand să veniți și voi. Dacă aveți puțin noroc și pot intra în spate să vedeți și cum îl taie, cum îl pregătește, abia aștept. După cum v-am spus și mai devreme, Stâna Ștefanu este locul în care n-ai cum să nu te oprești fără să stârnească apetitul. Sunt foarte multe chestii tradiționale din zonă. Nu mă descurc să vă spun despre ce e vorba, dar am pe cineva alături și ne va explica puțin ce se întâmplă aici și cum se procedează. Ce avem aici? Aici se face bulzul, renumitul bulz de la Stâna Ștefanu. Dacă ne puteți explica un pic ce înseamnă bulz sau despre ce este vorba? Este o mâncare, un preparat ciobănesc foarte vechi. Îl făceau ciobanii pe vatră de foc când erau în transumanță și seara își făceau așa, înveleau în niște brânza de burduf în mămăligă și o coceau. Ia mămăliguța, coaptă bine pe foc, Da. ciobănește ca la noi, așa mestecată cu mestecău și coaptă bine. Se pleacă bine în mână, pentru ca să se modeleze. Se face aici o găurică, dați aici o găurică, ca să putem să-i dăm formă. Muiem un picuț în apă și punem acest bulz de burduf. Îl punem aici, așa făceam noi ciobanii. Noi nu, părinții noștri, că noi, ați văzut, l-am băgat și acum îl modelez ca să-l fac rotund. Și după care se pune pe jar. Se pune pe grătar, da. Și scopul pentru care se pune pe jar? Se face acolo în mijloc, se face așa ca o Se gumă, întinde. se întinde ca guma. Și putem alege și un topping cu smântână sau fără, la alegere. La alegere, se pune și smântânică sau dacă doriți să-l serviți fără smântânică. Deci nici nu aveți idee ce gust poate să aibă bulzul ăsta. Am să iau și eu în câteva momente și am să vă arăt cum arată și după ce este pus pe jar. E ceva de neînchipuit, abia aștept să gust. Și sper că o să găsiți și ceva tocană undeva, dacă reușim. nu mai aduce. Hai. Lozul cel mare. Asta e produsul nostru tradițional cu care ne mândrim, atestat. Și aici Pentru la cei noi, care se uită, dacă ne puteți spune puțin ce conține acest produs tradițional. carne de oaie tocată și făcută la ceaun. În săul ei. Doar sare atât îi punem. În rest nu-i punem nimic. Doar sare Și cum recomandați să fie mâncată, caldă sau rece, cum depinde este mai bună? de plăcerea oamenilor. Se servește și cald și rece. Depinde. Ori foarte rece, ori cald. Da. Deci între ele nu merge. Ori slăit sloi, ori... Și totul este făcut de către dumneavoastră? Da, da. Homemade, cum Oile s-ar și oile spune, tot de noi crescute. 100% natural.
100%, da, 100%. Încă se mai mănâncă 100% natural. Da. Sper ca lumea să înțeleagă, să obișnuiască cu produsele românești și să nu mai se îndrepte spre supermarketuri, să vină aici să mănânce natural. Asta ar fi și indicat. Bun, cam asta a fost ce am avut să vă arăt. Pot să-mi comand și eu câte ceva să mănânc și o să vă arăt cum arată direct în farfurie, ca la mama acasă. Ne revedem în 2 minute. Deci uitați-vă puțin cum arată. Cel mai indicat este să o mâncați caldă, pentru că zeama de aici, când se va răci, o să se facă așa ca un fel de seu, ca un fel de grăsime și o să se facă greață și nu o să poți să mai mănânci. Iar burdul, după cum v-am spus, mămăligă, smântână și brânză de burduf. Și chiar vă recomand acest loc, să nu treceți fără să gustați. Să nu gustați. Gata, am terminat de mâncat, suntem full cu toții. Îmi place foarte, foarte mult că pe lângă mâncarea tradițională pe care o au, s-au gândit să pună niște produse tradiționale pastorale și începând de la cranii de țap, berbec și tot așa, până la blănuri și fel de tablouri pe care o să vi le arăt imediat. Avem aici o medalie Stâna Ștefan, like. Iar aici înăuntru avem amenajat cum erau casele odată și cum trăiau stră bunicii noștri. Costume populare, tradiționale. Acesta este un fel de pick-up vechi, pentru cei care nu știu. Se pune un disc aici, se pune pe bandă și apoi o să înceapă să cânte. Pe timpuri cine avea un pick-up era numit zeu, adică erau foarte, foarte rare și nu toată lumea avea. Acesta este patul. Iar înainte se purtau foarte multe carpete, să le spun așa, covorașe, pe pereți, de jur împrejur, inclusiv tavanul. Cel de-al doilea loc amenajat este o casă fix cum era pe timpuri, cu prispă, cu loc unde stăteau ciobanii, băncuțe frumos, iar înăuntru avem și câteva caractere împăiate pentru a vedea exact ce și cum. Aici sunt costumele populare, cum arătau ei. Frumos copilul, era un leagăn care dacă îl mișcai se legăna și copilul adormea foarte ușor. Acum se practică legănatul pe picioare. Și aceasta de aici, dacă nu mă înșel, nu știu cum se numește, dar se bătea smântâna, avea un fel de băț și se făcea unt. E ceva foarte mișto, mai ales dacă și știi și este cineva care îți povestește ce se întâmplă aici. Un lucru care îmi place mult este faptul că poți să intri în pielea unui cioban. Sunt diverse blănuri aici de diferite mărimi, cu pălării și cu tot ce trebuie. Haideți să ne îmbrăcăm puțin, vreau și să mă îmbrac, să văd cum arată ca și cioban. Și o să fac și o poză să vedem cum o să iasă. Hai să alegem una. Ne aranjăm puțin înainte ca să ne punem păscuța. Nu cred că apa asta e puțin mai mare. Ce greu. Ce geacă de ara că nu-ți mai trebuie nimic. Hai să luăm și toiagul și hai să facem o poză frumoasă. Ia. Asta că foarte important, trebuie să ne adaptăm la timpul în care suntem acum și trebuie să fim un cioban modern. Parcă e altceva acum, nu? Hai să facem. Acum am coborât de pe Transalpina, am plecat. Acum ne îndreptăm către lacul Vidra, suntem în Opârșia acum. Este un loc
foarte mișto, cu multe serpentine, foarte multe locuri pentru camping. Și un lucru pe care vreau să vi-l mai spun este că lângă lacul Vidra este Transalpina Ski Resort. Este o pârtie foarte șmecheră ce se aseamănă cu cele din Elveția, pentru că are o coborâre lină la capăt, unde dă fix într-un lac. O să încerc să prind câteva cadre să vedem dacă și vara îți dai seama că acolo chiar este o pârtie. Ce bine îmi pare că ai luat țeapă, ce bine îmi pare că ai pierdut. Deci drumul care ducea către lac se pare că acum este închis, au pus o barieră și scrie interzis. Înainte se putea ajunge exact pe drumul de acolo. Da, după cum vedeți. Și chiar puteai să intri și puțin în lac, să faci o baie. Acum nu mai poți intra, din păcate. Chiar aș fi vrut să cobor și eu acolo. Așa că nu rămâne decât să vii la punctul ăsta aici și să faci frumos o poză. Altceva nu-ți rămâne de făcut, desigur să te bucuri și de peisaj și cam atât. Mergem puțin mai departe, poate găsesc pârtia de care vă spuneam, iar apoi o să picăm de acord să vedem dacă mai mergem și până la Oașa sau nu, pentru că deja s-a făcut cam târziu și e posibil să facă noapte și nu ai ce face într-un loc ca acela noaptea. Așa că hai să trecem la treabă. Aceasta este pârtia de care vă spuneam. Acolo este telescaunul, dar în perioada asta văd că nu merge. Este una dintre cele mai noi pârtii făcute în România, de câte am înțeles. Și atunci când cobori se vede lacul în spate, bine, de aici nu se vede, dar bănuiesc că de undeva de sus de acolo se vede perfect și este un peisaj foarte mișto. Între timp am ajuns și acasă, am reușit să trag câteva cadre cu drona. Acolo, la capătul lacului, lângă pârtie, nu bătea vântul deloc. Bine, cred că nu bătea, că era așa undeva înconjurat de munți. Am urcat drona până sus și deodată au apărut o grămadă de rândunele, exact cum sunt și aici. Și făceau așa cerc în jurul dronei și am zis până la urmă să risc. Hai să trag câteva cadre să vedem ce-mi iese. Dacă mi-o atinge, asta e ghinionul meu. Acum am ajuns acasă, nu rămâne altceva de făcut decât să facem un grătar, să stăm puțin, să mai vorbim, să povestim cele întâmplate astăzi. Am aprins și șemineul și să ne bucurăm de peisajul din spate, care, pe cuvântul meu vă spun, este un peisaj pe care niciodată nu o să-l uit. Cel puțin apusurile astea de soare pe care le-am petrecut aici sunt unice pentru mine și vă recomand și vouă, dacă aveți drum sau căutați să faceți o excursie, locul ăsta e minunat. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să apeși butonul de subscribe, un share, un like și un follow pe Instagram, m-ar ajuta foarte mult. Eu sunt Belvi și ne revedem data viitoare.